Salutare frații mei, Montana pe vlog. Deja știți cum stă treaba. Pentru cei care nu știu cum stă treaba, azi am o poftă să fac un vlog, jur. Bă, pe bune, chiar am poftă. De ce am cheful ăsta? Tocmai m-am uitat la partea întâi a vlogului de azi și băi, la 7000 de vizualizări am făcut 1000 de like-uri, peste 1000 de like-uri și peste 200 de comentarii. Vă mulțumesc, nici nu fac griji, vlogul merge bine, rău de tot, e pe recomandate deja. Vă mulțumesc, vreau să văd dacă batem recordul la acest episod și vreau să văd dacă mi iese mai bine ca data trecută, oricum e continuare. Deci, pentru cei care n-au prins episodul 1, să-l prindă, neapărat, mergeți, urmăriți acolo că e interesant. Astăzi vom vorbi despre alte capitole ale comparațiilor, da? Începem cu primul, dar înainte să începem, băi, ca să nu mai uit, stai așa, bun, fă-ți o cafea, mi-am făcut să mor eu. Nici nu mă interesează dacă depășește 20 de minute. Oră îl fac! Cine se uită, se uită, cine nu, aia e. Cât îți faci tu cafea, dăm voie să mulțumesc și eu celor care au apăsat pe butonul ăla, dăruiește, sau cum se zice, fă un cadou, dăruiește, cred că, pentru că au fost câțiva băieți care și-au luat din puținul lor și mi-au dat mie. N-am cum să nu le mulțumesc. Totodată vreau să mulțumesc și celor care au apăsat pe link-ul acela de Type Stream cu suport Montana, și băi, mi-au făcut un cadou frumoase. 10 euro, 5 euro, 2 euro, băi, vă mulțumesc mult de tot. Uită puțin câte puțin, mă bucură gestul, știi ce zic? Nu mă simt singur așa. Mă simt și eu mai susținut. Nu doar cu respect Montana și când mă atacă unul, morții mătii Montana, să-ți dă muie. Te părăsim, știi tu, m-a pățit în trecut. Deci acum chiar așa mă simt și eu, băi, uite, mă apreciază lumea ce fac, băi. E ceva, nu? Bun. Vă mulțumesc foarte mult. Apreciez. Știu sacrificiu. Că nici eu nu duc bine și mie mi-ar fi greu acum. Mai ales pe sărăcia asta să dau un 10 euro din buzunar cuiva. Greu. E greu. Asta de aia și apreciez mult. Perfect. Totodată membrilor. Ce să mai... Mare mulțumiri. Gata, am mulțumit, da? Și nu am făcut-o... Păi, e o obligație. Pe bune, din suflet am vrut să o fac. Pentru că... e necesar. Nu vezi că nu te ajută familia, te ajută străinii. Să mor eu dacă nu. Bun. Asta e alt capitol. Hai să trecem la primul capitol. Al comparației dintre... cele două penitenciare, două sisteme diferite din două țări diferite, Austria, România. Am ajuns la capitolul gardieni. Băi! Hai să încep cu România prima oară. Băi, eu am cunoscut gardienii foarte ok. Și pe Rahova. Bă, șmecheriți, adică haladiți. Eu m-am șocat. Eu cum eram obișnuit cu gardienii din Austria, care erau mai ca la carte, cei din România, mamă, erau așa pe bune, erau șmecheri sub acoperire, adică, bă, erau la fel de șmecheriți ca deținuții. Și foarte ok. Deci, da, te și citeau, băi, te și citeau. Vezi, la fel ca oricare alt deținut, băi, când lucrezi în penitenciar, te uiți pe om, l-ai simțit. Ăsta nu face probleme. Și din prima e prietenos cu tine. Dacă te simte că ești de unul de la de face probleme, e mai reținut, știi? Mi-a făcut o impresie foarte bună gardienii din Rahova. Pe bune. Foarte ok oameni, adică înțelegători. Nu își încălcau sau nu îți încălcau drepturile și nici ei nu făceau abuz de uniforma lor, chiar era ok, adică atât cât puteau,
te priveau de la egal la egal. Până într-acolo, până în momentul în care tu ridicai nasul, atunci era normal să-ți arate, băi, te privesc de la egal la egal, dar vezi că totuși tu ești acolo, eu sunt aici, eu închid ușa, nu tu. Oricum, tot respectul pentru gardienii de pe Rahova, pe bune. Deci dacă te durea ceva, dacă nu erau din bine, las că vin eu și trânteau ușa, nu erau așa, pe bune. Te simți rău, stai imediat, imediat chem pe cine trebuie să chem și rezolvăm. Sau orice problemă aveai, dacă puteau să te ajute, te ajutau. Și erau mulți nebuni pe Rahova, pe bune zic, mulți drogați, mulți. Dar aveau nervitari. Deci, pentru răbdarea lor, profesionalismul lor, tot respectul ei. Eu cred că mâncam nervii, mai cred că înjuram pe ea, dă-te pula. Bine, n-am cum să mă pun în postura de gardian, eu. Când, cum, n-am cum. În Austria. Băi, în Austria, pe pușcăria de cercetare, mamă ce scârboși, mamă ce scârboși, că îți venea să-i bombardezi. Au fost români care au sărit la gardien, au și bătut gardienii acolo. Și au făcut probleme mari. Că românul, știi cum suntem noi românii, suntem orgolioși rău, noi albanezii, sârbii, fai, greu cu noi, când e vorba de orgoliu. Și acolo erau foarte scârboși. Pe pușcăria de executare, unde am fost eu pe Garstăn, de pildă, chiar și pe Karl Laupenstein, gardienii erau mult mai ok. Și nu doar atât, dar erau și gardiene. Băi, era una, bă, mâncava și sufletul vostru. Bă, știi cu cine semăna, ca să înțelegi? Cu Antonia lui Velea. Bun, bă, n-am nimic cu Antonia lui Velea. N-am nimic, femeia e măritată, are copii cu Velea, n-am întrebat. Dar zic, semăna cu ea, mamă, era frumoasă. Mai bine nu știam că semănă cu ea acum. Că acum zici că sunt atras de Antonia lui Velea. Lasă-l, nu mi-l pune pe cap, că e oltean. Vine la cu 50, mă penetrează, îmi scapă și să pună. Lasă-l acolo. Dar zic, semăna, da? Dar era altfel. Și frumoasă, răbăjut, cred că tot penitenciarul eram îndrăgostit de ea. Foai! Foai! Erau care îi scriau bilete de dragoste, erau pe bune, au fost niște probleme din cauza ei acolo. Din cauza unor deținuți proști care n-au înțeles că, băi, până la urmă te ești deținut, ai închide ușa după tine, tu, în fine. Pot face un vlog și despre asta. Dar nu pot acum să dezbat subiectul aici. Deci erau și gardiene foarte amabile, foarte ok. Aveau tupeu. La nasoleală aveau tupeu, veneau, dădeau. Să mor eu, dacă nu, aia e. Și bărbații, deci pe pușcările de executare, băi, chiar erau ok gardienii. Păi fii atent. Bă, deschid o paranteză repede, nu vreau să te plictisesc. De fapt, ba, da, mă, și așa n-ai ce face. Ce faci? Dacă ai dat deja play, aici ești. Intră cine vrea, iese cine poate. Nu mai poți să ieși. Aici rămâi. Până la final. Că ne certăm. Fii atent. Eram în camera și vorbisem cu aia, de o iubeam eu. Și la un moment dat, în fine, un chis aia, mi-am pus telefonul așa pe piept, băi, nu crezi că am adormit? Și vine gardianul, dar nu gardianul, șeful de secție. Era un buză de iepure, așa țin minte. Ia? Ascunde-l și tu. Ascunde-l că poate avem control. Băi, șeful de secție să-mi zic, ascunde telefonul. Mau! Și era scump, că erau 800 de euro un telefon. Să muream, dar m-am mulțumit. Și l-am ascuns, frate. Deci, dacă nu-i călcai pe cap sau pe nervi, băi,
Pe bune. Era ăsta de care zic eu, țin minte într-o duminică nevastă, nu știu ce prăjituri a gătit. Băi, a venit la fiecare cameră și a oferit prăjituri. Ca așa a vrut el, a simțit el. Foarte ok omul. Foarte ok. Dar au fost situații când am văzut și cât de rău poate fi cu unii deținuți legat de niște droguri. Și am văzut cât poate fi de rău dacă... Dar cu noi ne vedeam de treaba noastră, da, aveam telefon. Nu ne ocupam cu droguri, nu căutam scandal, nimic, mereu. Noi găteam pe noi dacă ne lăsai cu telefoanele, noi nu aveam treaba la nimeni. Și au înțeles asta. Și ne-au lăsat în pace. Au și văzut că facem gagicăreli la telefon, nu... Eu știu să amenin, smator pe afară, uistule, mai dat în primire de printer. Așa. Și nota 10. Deci, bă, la gardien, eu, pe penitenciarele pe unde am fost, nu prea aș avea reclamații de făcut. Poate pe Viena, când m-au dus de am făcut recursul, erau câțiva jigoși rău de tot. Am scuipat șupul, n-am mai suportat. Bine, aveam și procesul pe cap, eram disperat. Se purtau urât pe Viena cu noi, foarte urât. Bun, deci gardienii, am vorbit de laudă și de gardienii din România și de gardienii din Austria, cu excepții, normal, cu excepții, sunt și jigodii. Și pe Arad erau câțiva foarte ok, băi, foarte ok, adică făceau caterincă, foarte comici, înțelegători. Bine, pe Arad, ardelenii au suflet bun. Ardelenii au suflet bun, mă. Nu și mascați. Mascații n-au... Indiferent ce-or fi moldoveni, olteni, ardeleni, bănățeni, n-au suflet bun. E și normal. Eu încă n-am văzut un mascat să zică, bă, mie-mi milă să-ți rup coastele. Da. Doamne, de să fie. Deci, am stabilit-o cu gardienii. Trecem la 12.000, vai, 2 ore stăm aici. Mă, te-a pus dragul să dai play. Eu ți-am zis să te uiți pe TikTok. Nu, domnule, că ai postat tu și știi că eu urmăresc. Acum urmărești până la final că ne certăm. Dragi ai cu mine. Bun, punctul 2, violență. Violență, mă refer în rândul deținuților. Mi-a umflat aici, nu-i nimic. Nu mi-am luat-o. Mi-am scos. Mă seama. 3. Și, bă, violența. Subiectul ăsta iară e delicat, îl dezbat în mare. Nu mai intru în detalii. Deținuții erau foarte calmi pe penitenciarele din Austria, mă refer penitenciarele de executare, unde aveai toate condițiile, ușile erau deschise, plimbătorul, nici nu puteai să numești curte de aer, era ca o curte așa, fără garduri, fără... De multe ori, dar știi cum te simțeai acolo? Pe bune, ca într-un sanatoriu. Băi, de multe ori aveam senzația că sunt într-un sanatoriu. Aia mă futea psihic. Și de asta nu prea erau violențe, dar și când erau de căcat extreme și de la motive, dacă s-au omorât 2 de la 2 ouă sau 3 ouă, nu știu. I-a folosit 1-3 ouă de la și-a gătit. Păi mi-ai cerut voie. Păi nu mi-ai dat. A, nu, bun. Mort. Pentru 3 ouă. Bată-le poliția de ouă. Le dădeam eu. Ouăle mele. Bun. Deci, probabil datorită faptului că era așa un vibe de sanatoriu, unii chiar o luau razna. Pe termen lung, cam toți o luau razna.
Pe bune, te afecta psihic. Liniștea aia. De-aia eu căutam să fiu cât mai ocupat. Ieșeam la muncă, de la muncă, sală. De la sală alergat 2 ore. După aia du-te, caută, fă schimb, făceam schimb de jocuri de PlayStation. În cameră, PlayStation, bă, îmi organizam foarte bine ziua să nu iau pe arătură. În România, băi, în România, acum, repet, eu am fost pe 2 penitenciare în România, pe Rahova și pe Arad. Pe Rahova, eu personal n-am văzut violență. Nu spun că nu a fost, sunt sigur că a fost. Dar am fost și pe cameră bună, cu oameni care erau respectați și ulterior am aflat că au nume greu în toată România. N-am văzut. Și erau foarte civilizați în cameră. Adică, v-am spus, am fost cu Remus Cocalaru pe Rahova. Foarte, foarte respectuos omul, foarte cizelat așa, pe bune, avea stilul ăla de ce că e om de afaceri, știi? Și când am auzit după aia despre el, băi, am zis, bă, sigur, nu e ăla. Pentru că cel pe care eu l-am cunoscut era foarte, așa, foarte cizelat. Dar adevărul e că în București cam toți sunt așa. Cam toți șmecherii sunt așa la costum, cravată, le place chestia asta. Nu sunt ca ceilalți infractori de prin țară, că ne mai băgăm și în boscheți, mai trecem și prin apă, mai ne rupem gleznele prin păduri. În general, șmecherii de București fac infracțiuni, cum să zic eu, stilate, să zic așa. Și sunt ei mai stilați. Bravo lor, e un lucru bun. Nu e o critică. Pe Arad, băi, pe Arad am spus-o și o spun oricând, oricât de șmecheri ești, acolo îți cad gradele. Pe Arad îți cad gradele. Acum că vine unul altul și zice că pe Arad a fost el, a făcut el, nu știu. Nu știu cât timp a făcut. Că nu zic că nu poți să faci, intri într-o cameră și ai făcut măcel. Dar din momentul ăla, viața ta e grea acolo. Foarte grea. Foarte grea. Foarte grea. Au mai fost și care au încercat ei să facă, adică am văzut niște lucruri urâte cu deținuți care au încercat să aplice șmecheria pe Arad. Am văzut lucruri urâte ce au făcut mascații cu ei. V-am mai povestit și în alte vloguri. Legat de masă, de mâini, de picioare, se căcau pe ei și făceau toate nevoile. Chinuiți. Și de asta, personal, nu am prea văzut violență să spui, bă, mamă, zi de zi se băteau. Nu, n-am văzut. Sunt penitenciare violente în România, știu că sunt. Cum am auzit și de la alți vloggeri sau de la alții care au fost și s-au expus, că s-au expus pe TikTok, că s-au expus pe YouTube, au povestit oamenii, eu îi cred, n-am fost pe acele penitenciare. Deci, ca și concluzie la violență, chiar dacă vorbesc în necunoștință de cauză, vom spune că în România e mai multă violență decât în Austria. Chiar dacă eu, cu ochii mei, nu am văzut atât de multă violență. Asta nu înseamnă că nu e. Este doar că nu pe penitenciarele pe care am fost eu, nu pe camerele pe care am fost eu, nu în perioada în care am fost eu. Oricum pe Rahova n-am stat mult, să zic. Până m-au repartizat. Mai mult am stat pe Arad și la Arad acolo era greu să fii șmecher pe Arad. Nu știu, chiar am curaj să spun că cine zice că a fost șmecher pe Arad minte. Pe bune, pentru că n-aveai cum, nu te lăsau mascații, aveau liber de la comandant, băi. Și dacă moare unul, eu răspund. Adică la modul ăla aveau liber. Și atunci, mascații aia când intrau, nu se temeau că te omoară cu bătaia. La modul pe bune. Și atunci mai curat să faci eu. Doamne ferește. Bun.
droguri. Eu știu că sunt droguri în România penitenciare. Nu dezbat mult subiectul. Eu cu ochii mei nu am văzut. Știu că sunt. Dar ce am văzut în Austria, buncăr în cameră, n-am văzut în viața mea. Bă, era un egiptean, parcă văd și acum bulânge, avea mustață nea așa. Și nu așa. Vichez mai în brudă, vi simtai în familie, brudă. Că ai problem, brudă, ales v-ați duprau, om stuhie. Vi simtai în familie, brudă. Vreau să mă îmbălige, eu cu Guba eram singurul de pe penitenciarul ăla, nu, și noi românii, toți, și moldovenii de peste Prut, eram singurii care nu consumam heroină, cocaină. A, mai fuma Guba o iarbă, se prostea și atunci mă enerva. Dar, na, îl înțelegeam, îți dai seama. Dar iarba... Și, băi, nu mă întrebați cum a făcut, nu mă întrebați cum a băgat. Băi, și-a făcut în perete, te pui cu hoțul, a improvizat, nu știu pe unde a băgat atâta cantitate. Băi, dacă a drogat toată pușcăria, toată pușcăria avea datorie la el, la un moment dat. Acum gardienii au prins șpirul, că veneau de la etajul 3, de la etajul 1, de la parter. Toți veneau la etajul 2. Păi ce e aici, mă? Înțelegi? Și au prins șmenul ce se întâmplă. În perioada aia mă mutasem, bă, în altă cameră. Mai am vrut eu să mai schimb atmosfera. Da. Și m-am mutat cu un albanez. Bă, muream de râs cu el. Omul s-a mai doi rău de tot, dar foarte caterincos, murei de râs cu el. Mamă, câte datorii și făcuse la egipteanul ăla, tot disperat era să bat pula. Să cumpere de la el. Acum egipteanul știa că eu am bani. Și tu mă chema, vichezi, brudă, cum stu? Mă chema la el în cameră, îmi făcea o cafea, vorbea, îmi fuma, nu știu, ia vizita în familie, brudă, fă toți Dumnezei, mă. Și zice, vezi tu, vrei și tu? Nu, eu nu consum, nu-mi trebuie. Merg la plimbător, Guba, ce-mi zice? Bă, să moară măta, dacă nu iei, ăla îmi dai mie. Du-te în gura, mătii, cât eu din aia. Bă, că o vindem și facem jumătate. Bă, eu nu mă încurc să o vând. Eu o iau de la el. Ți-o dau ție, o vinz și dă-te drept. Că ăsta tot mă combina egipteanul că îmi dă gratis prima. Și că... A, și după aia mă duc la egiptean și zic, brudă, își vil probiră în aia. Ia, brudă, că ai probleme, vizintă, ai în familie, brudă. Mașala, dă-ncoa. Și zice, prima suprobim gratis, brudă. Că l-am întrebat mai odată, bă, vii fir brudă. Fir dihnix brudă, gratis. El este mal gratis. Ne este mal, redă-n vie. Prima gratis, a doua vorbim. Bun, beton, iau, îi dau lui Guba. Bă, ce frică mi-era cu marfa aia pe mine, să mor eu dacă nu. Adică mi-au în pula mea mandat pentru ce? Pentru două pachete de țigări. Nu mi-am luat aia, bă, de mată. Și... și dau lui Guba, vinde futus. Gătu, mă, tine. Și-o vândut. Și-mi dă țigările. După aia asta mă întreabă... N-a brudă viva. Ștar brudă. Și-a digezat, și-a gute calitate brudă. Că ai probleme. Vandu virs, constu by me. Au vandu ies nic ghelt, azi că ai probleme. Fii sunt aina familie brudă. Fă tot Dumnezeu ai mat. Bun, ești comân. După aia s-a prins el, că n-a mai venit. S-a prins el, dar ce să-mi facă?
Și, păi, el m-a dat-o gratis. În fine, și la un moment dat, auzim, bum, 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 și ușa noastră închisă, ce pula mea aici, eram cu telefonul pe masă, știți voi, iubirile mele. Ce căcat se întâmplă? Bam, trupa de mascați, bum, nu peste noi. Că ăsta egiptean era lângă camera mea lipit. Bă, i-au rupt camera, frate, i-au scos. Bă, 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 numai țipete, numai alea. I-au băgat pe arest și pe izolare. Și vreo 3 zile au rămas așa ușa închisă. Tot au spart. Din câte am înțeles, n-au găsit nimica. Cu habar n-a. Ori a apucat nebunul să o dea toată, că n-avea unde să o ascundă, au intrat cu câini, cu tot. Băi, au dat tot. Sigur a dat tot. Și în cameră cu el mai avea unul care își luase nu știu câți ani mandat tot pentru așa ceva, că a vândut pe alt penitenciar droguri în penitenciar, băi. Tot cantități din alea mari. În fine, deci, na, am lungit-o acum. Nu-i nimica. 26 de minute. Ai, ai, ai. Sunt droguri și în România pe penitenciare, deși eu personal nu am văzut, dar știi cum e, ce nu te interesează, nu vezi. Pe Arad oricum greu de tot, greu de tot. Nu știu, pe alte penitenciare mă gândesc că erau. Cam mai auzit și de alți deținuți că erau. Dar eu personal n-am văzut, deci eu doar v-am povestit povestea mea din Austria cu vizita în familie, brud. Bun. Hai să vorbim de sănătate în penitenciar. Aici câștigă Austria 100% pentru că îți oferă foarte multe vitamine, mâncare, calorii, mâncare bună, ai acces mult mai mult la sala de forță, poți să-ți comanzi proteine, îți poți găti, nu stai după mâncarea lor dacă nu e bună. Deci, eu cred că la capitolul sănătate, Austria e mult, mult, mult peste. Sănătate fizică, nu mentală, unde v-am spus. Mai repede e razna pe un penitenciar din Austria decât în România, pentru că penitenciarul din Austria îți dă o stare așa de sanatoriu, de oameni nebuni, pe bune. Plus că pe Austria, dacă erai prea agresiv, îți dădea și priz beton din ăla, de erai legumă să mori eu. Cu geopalele, pe bune. Adică am văzut oameni nervoși rău, injecție, knockout, la mare, făceau pe ei. Nu mai funcționează mușchi, niciun mușchi, faci ce vrei cu el. Da, dar ca și alimentație, ca și acces la aer curat, plimbătorul, iarbă, în România nu prea vezi iarbă, nu prea pui piciorul pe iarbă, pe asfalt pui, dar pe iarbă nu prea, rar vezi un fir de iarbă, pe margine așa de mai atingi, mai ești tu o iarbă, somiloși, pe bune zi, în Austria nu. De sănătatea vorbim și la medicină aici, ca și condiții, dacă pățeai ceva pe spital, erai mult mai bine tratat, aveai mai multe șanse decât în România, nu? Unde știm cum e. Dentistul, la dentist, nu mai dezbat subiectul, dar la dentist, măcelari și în Austria și în România. Doamne, oriunde-i fi în pușcărie, mergi cu dinții, ori ți-i scoți pe toți, ori îți faci din libertate, fă-ți dantura. Ca altfel în pușcărie, eu am pățit și știu ce înseamnă, pe bunele.
Adică aveam o cărie mică și când băga burghiul ăla, tot se făcea gaură. Deci, știi cum se face carea între doi dinți? Și puțin acolo, dacă dai, pac, plombezi. Ce ai, bă, că se făcea dita mai gaură, s-o plomba, cădea plomba aia, se carea mai rău, se întindea la ceilalți dinți. Acolo mi-am făcut dantura. E, vina mea. Dezvoltare personală. Foarte important capitolul ăsta. Eu mi-am scris aici. Eu nu folosesc prompter, cum zic unii bolangii. Mai îmi notez ca să nu uit capitolele. În viața mea l-am folosit prompter, în futai. Și așa filmez pe telefon. Mai am bani și de prompter, auzi. Dar mi s-ar părea și o prostie, adică ai vorbi artificial ca aia de la televizor, de la știri. Adică ți-ar fugi ochii așa, nu? Când vorbești. Deci, în fine, nu-mi place mie. Dau drumul cum iese, iese. Dacă îți place bine, dacă nu ai, am făcut-o. Fac altul mai bun. Dezvoltare personală. La fel, Austria îți oferă foarte multe facilități, adică îți dă voie să-ți cumperi un calculator. Poți face cursuri, tot felul de cursuri, adică pe planul ăsta ieși din pușcărie efectiv cu o calificare. Și în România se fac anumite acțiuni pe anumite penitenciare, depinde de la penitenciar la penitenciar, cât de mult se implică directorul penitenciarului și așa mai departe. Depinde și de la deținut la deținut, care vrea să-și facă o calificare în interiorul penitenciarului. Au fost care și-au făcut, dar Austria pot spune că îți oferă mult mai multe facilități decât România. Trebuie să și înțelegem acum, oricâtă bunăvoință ar avea penitenciarul, nu sunt fonduri. În Austria sunt. Da. Cam asta ar fi punctele. Și ar mai fi o chestie, eliberarea condiționată pentru români în Austria, slabe șanse, risc să faci în termen sau să-ți dea cu vreo 2 luni înainte drumul. Ceea ce e puțin pentru că, da, în România, dacă ai 8 ani, ai prima comisie de eliberare la 5 ani și 4 luni. Și dacă ești pe penitenciarul potrivit și nu ai rapoarte, te eliberezi. În timp ce în Austria, din 8 ani, faci 7 ani și 10 luni. Și îți mai lasă 2 luni coada așa, să te țin agățat. Și nu îți convine. Vezi? Pentru că fiecare minut contează, dar mii de ani. Da, unii spun că ar sta mai bine pe Austria mai mult timp decât... Ok, la mandate mici. Dar la mandate mari... Sau la mandate foarte mici sau la mandate foarte mari. Ai rămâne în Austria pentru că... Dar la mandate medii, eu știu, 5 ani, 6, 7, 8, 10, băi, până în 10, fii în România că vrei să te eliberezi la 2-3. E normal, nu? 33 de minute. A, bu, că m-am scos bine. M-am grăbit la unele capitole, vezi, când stai cu panică. Pentru că știu că mulți n-au răbdare. Nu stau o oră să uite pe vloguri și atunci trebuie să le fac mai scurte. Oricum, cam astea ar fi. Eu zic că e ultimul episod. Dacă am mai uitat eu ceva, am să mai completez prin alte vloguri, sub altă formă. Cer scuze că tușesc. Nu mai fac montajul, așa îi dau. Brut! Încă o dată vreau să mulțumesc celor care v-ați luat membru. Suntem 38 de membri, băi. Mai avem până la 100, dar pas cu pas. Vă mulțumesc mult de tot. Încă o dată, mari mulțumiri celor care au apăsat și pe butonul ăla mulțumire sau cum se numește. Mă bucură, normal. Și nu în ultimul rând, celor care efectiv sunt aici alături de mine și mă ajută să mergem din nou acolo unde ne e locul. Oricum, veteranii au revenit pe baricade. Am văzut asta acum la cel mai nou vlog al meu. La 7.000 de vizualizări, să ai peste 1.000, 1.100 și ceva de like-uri, ești nebun la cap. Și peste 200 de comentarii. Vă mulțumesc.
Dacă facem așa și aici, sau mai bine, beton ar fi. Sper să-mi dați un like, sper să-mi lăsați un comentariu și orice altceva, fiecare cum simte, cum poate, cum își permite. N-am telecomandă pe portofelul nimănui. Dacă faci ceva, fă-o din inimă, așa cum o fac și eu. O zi liberă, respect. Prr!